Dezastrele frecvente sunt semnul revenirii Domnului și arată că Domnul a revenit deja. Pentru a-i salva pe oameni de la suferință, cine atinge imaginea și tastează Amin va avea oportunitatea să primească mântuirea Domnului și să schimbe soarta familiei sale. În zilele noastre, dezastrele din întreaga lume sunt din ce în ce mai grave și se produc din ce în ce mai des. Războaiele, cutremurele, plăgile, inundațiile, foametea și alte dezastre se succed. Mulți oameni trăiesc în panică și mulți dintre ei nu pot să nu se simtă confuzi. De ce au loc atât de multe dezastre? De fapt, apariția acestor dezastre nu este întâmplătoare, ci a împlinit profețiile privind revenirea Domnului. Un neam se va ridica împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății. Va fi foamete, vor fi molime și cutremure în diverse locuri, dar toate acestea sunt doar începutul durerilor nașterii. Astăzi, Domnul s-a întors de mult și ne salvează pe noi, oamenii de la suferință. Dragi prieteni, dacă ne lăsați un mesaj, veți avea oportunitatea să primiți mântuirea Domnului, să schimbați destinul familiei voastre și să scăpați de viața voastră dureroasă. Am dorit să vă împărtășim aici un pasaj din cuvintele lui Dumnezeu. Dumnezeu spune: astăzi voi toți știți că Dumnezeu conduce oamenii pe calea cea bună a vieții, că El conduce omul să facă următorul pas într-o altă epocă, pentru a transcende această epocă veche, întunecată, în afara trupului, departe de oprimarea forțelor întunericului și a influenței satanei, astfel încât fiecare persoană să poată să trăiască într-o lume a libertății. De dragul unui viitor frumos și pentru ca oamenii să fie mai îndrăzneți în demersurile lor viitoare, Duhul lui Dumnezeu planifică totul pentru om și pentru ca omul să aibă o bucurie mai mare, Dumnezeu își dedică toate eforturile, asumându-și trup pentru a pregăti calea înaintea omului, grăbind sosirea zilei pe care o dorește omul. Dacă doriți să aflați mai multe despre lucrarea și cuvintele Domnului întors și să vă reuniți cu El în curând, nu ezitați să faceți click pe linkul WhatsApp pentru a vă alătura grupului nostru gratuit și a învăța cuvintele lui Dumnezeu împreună cu noi.